Cu doar 3 zile înainte de sărbătorile pascale, stațiunea Rânca a îmbrăcat haina albă. Ninge, deși suntem la jumătatea lunii aprilie, iar la baza muntelui pomii sunt înfloriți. Turiștii care vor petrece Paștele la Rânca vor face grătarul în zăpadă. A nins, avem 20 de centimetri de zăpadă, insuficient pentru a schia, dar suficient pentru a oferi un cadru deosebit, un peisaj frumos de iarnă, iar cei care vor merge stațiune în acest weekend vor avea parte de o surpriză plăcută și vor petrece un Paște cu zăpadă. Pentru că ninsoarea atrage iubitorii muntelui ca un magnet, iar turiștii urmează să ajungă în stațiune, drumurile trebuie curățate, iar utilajele au ieșit în stradă. La kilometru 27, viscol, ninsoare, zăpada a început în decor 2-3 cm până la 60-70 de cm a ajuns spre Păpușa. Au fost pregătiți cu două moguri, cu o autofreză specială Mare Zil și cu un utilaj, am primit și sprijinul de la Craiova. În acest moment drumul este negru până în stațiune. În stațiune mai este zăpadă tocată. Autoritățile dau asigurări că pe durata sărbătorilor pascale, echipele de permanență vor fi la datorie. Chiar dacă nu se va putea schia, salvamontiștii gorjeni spun că, în caz de nevoie, turiștii pot apela cu încredere la ei.